Pace, dragii mei prieteni, fiți binecuvântați! Eu am ascultat o revelație transmisă de apostolii noștri și acolo ne-a pus întrebarea: cum intră diavolul în viața oamenilor, în viața creștinilor? Asta e și depinde de noi. Dacă noi uităm de împărăția lui Dumnezeu, de legământul cu Dumnezeu, și dăm voie diavolului să intre în viața noastră și în inima noastră, asta e... Noi nu trebuie să ne focalizăm pe lucruri lumești, pe lucrurile diavolești. Noi trebuie să fim ucenicii lui Dumnezeu, să ducem cuvântul lui mai departe, să fim lumină și sare pentru lumea asta din jurul nostru. Diavolul, într-adevăr, este adevărat că el vine, dar noi prin cuvântul lui Dumnezeu și prin biserică și prin oamenii lui Dumnezeu din viețile noastre nu are acces, fiindcă noi, ca și creștini, în fiecare dimineață trebuie să ne rugăm, să-L punem pe Dumnezeu pe primul loc, pe Domnul Iisus Hristos, să fim cu El tot timpul și restul să fac pe urmă. Deci dacă noi îl punem pe Dumnezeu și pe Domnul Iisus Hristos pe primul loc, când mergem undeva sau dimineața sau la amiază sau seara să ne rugăm și să stăm în cuvântul Lui, să împlinim voia Lui, diavolul nu mai are acces la noi. Așa că, dragii mei prieteni, eu vă îndemn și să vă schimbați viețile și să alungați diavolul. Căutați o biserică unde studiază Cuvântul lui Dumnezeu în fiecare zi, unde sunt vieți schimbate și unde este smirenie, curăție, vindecare, viață frumoasă lângă Dumnezeu. Fiți binecuvântați și pacea și harul lui Dumnezeu să fie în viețile voastre. Amin.